copac, două linii, acolo un scris, un putin. Acolo. Deci, până la urmă, ce vedem, Nicoleta, acolo? Ce e acolo? E poate un copac mai supărat de la ăla rotund al tău. Mhm. Dar pasărea aia e o pasăre. Vezi? Lângă copac Aha. e o pasăre. Mhm. Linia de ce prezinte, că nu e nimica. Îngeria de-aia, de la Dumnezeu ăia doi. Acolo de la un cavarer, acolo. Mhm. Și cum se numește scudul? Poate vine trei femei. 3 femei? Trei. De ce? În ce din lună, da. Da, de ce? Că poate să vadă un muzeu, poate tot la o casă, ceva. Mhm. De la nu este ca un casco, Nica, nu? Da, ca un casă, dar nu vezi că aici îmi prezintă aici și nu vezi? Nu vezi aici? Mhm. Copacul, prezintă că tu ai copacul, da? Mhm. E acolo sus. Dar lângă pasărea. Aici e paharul, aici e linii de alea și aici e linii de astea, semne. Deci e un scris, aici e tâie unde și aici e o de aia, în cavaret. Mhm.